de luați lumină. Hristos a înviat! Adevărat a înviat! Preacucernici și iubiți părinți, iubiți credincioși, iubiți frați, iubite surori, dragi ascultători ai Cuvântului lui Dumnezeu și de Cuvântul lui Dumnezeu, dăm mărire Domnului că suntem în această noapte binecuvântată de taină, când Domnul nostru Iisus Hristos a înviat cu slavă în a treia zi din mormânt și ne-a adus izbăvirea, ne-a adus eliberarea, ne-a dus scăpare de sub jugul robiei și a păcatului și a morții pentru toți cei care cred în învierea Lui. Învierea Domnului Iisus Hristos nu este decât o simplă sărbătoare pe care o avem cu dată mobilă în calendarele noastre, îndreptate sau neîndreptate, ci învierea, așa cum spune Mântuitorul în Evanghelia Sfântului Ioan în capitolul 11, când vorbește cu cele două surori, cu Maria și cu Marta, și le spune așa: eu sunt învierea și viața. Deci învierea este nu ceva, este cineva și acela este Domnul Iisus Hristos, Cel ce ne-a adus nouă viața veșnică pe pământ. A treia zi de la îngropare, sfintele femei s-au dus dis de dimineață la mormânt ca să continue rânduiala pe care nu o terminase în ziua sabatului. Și acolo, dis de dimineață, spune că au găsit piatra dată la o parte, pentru că Domnul Iisus înviase cu slavă. Vedeți, toate marile evenimente ale credinței noastre creștine s-au petrecut noaptea. Noaptea a fost nașterea Domnului Iisus Hristos. Noaptea a fost învierea. Și poate că tot într-o noapte ca aceasta, Mântuitorul va reveni ca să aducă din nou a doua izbăvire pe vecii vecilor a zidirii sale. Nici o piatră de sub lumea aceasta nu-L poate ține pe Domnul Iisus Hristos. Moartea, așa cum spune Sfântul Apostol Pavel, dacă printr-un om a venit moartea, tot printr-un om a venit izbăvirea. Dacă la început prin om, prin Adam, a intrat moartea și păcatul în lume și prin păcat noi toți am fost supuși morții, iată, al doilea Adam, Domnul Iisus Hristos, s-a întrupat din Sfânta Fecioară Maria, a luat trup ca și al nostru, dar fără de păcat, a trăit printre noi 33 de ani, a luat asupra Lui toate păcatele noastre, prin rănile Lui ne-a vindecat pe toți, a murit pe cruce pentru păcatele noastre, dar a treia zi a înviat. Moartea și stricăciunea morții n-au putut să-L cuprindă pe Domnul. De fapt, în teologia noastră ortodoxă, noi sărbătorim pogorârea la iad a Domnului Iisus Hristos, unde Mântuitorul s-a dus ca să aducă izbăvire neamului omenesc. A zdrobit moartea și puterea morții. Din clipa în care Domnul a înviat cu slavă și a zdrobit puterea păcatului prin lemnul Sfintei Cruci și prin sângele Său, moartea a fost nimicită. Unde ți este moarte, boldul tău, spune Sfântul Pavel, adică puterea, tăria ta? În clipa în care Domnul Iisus Hristos a zdrobit moartea, Sfântul Pavel spune, s-a făcut pârgă celor adormiți, 1 Corinteni 15. Și dacă Hristos n-a înviat, tot acolo spune, zadarnică e credința voastră, zadarnică e și propovăduirea noastră. Acum 2000 de ani Domnul Iisus a înviat cu slavă, și apoi după 40 de zile s-a înălțat la dreapta Tatălui și mijlocește pentru noi. Dovada învierii Domnului Iisus Hristos trebuie să fim noi după 2000 de ani. Fiecare dintre noi, prin credință, că așa spune El, s-a făcut pârgă celor adormiți. Prin credința în moartea și în învierea Sa, trebuie să ducem mai departe dovada învierii Sale. În lumea aceasta de moarte, în lumea aceasta de păcat,
în lumea aceasta în care parcă cu fiecare zi ne îngropăm cu câte o lopată de pământul morții, să ieșim afară, să dăm piatra la o parte, să-L primim pe Domnul Iisus Hristos, care este viață veșnică. Ne bucurăm că în noaptea aceasta suntem atât de mulți ca în fiecare an. Păcat că de câteodată pe an suntem așa de mulți. Sau la diferite sărbători ceva mai mult. Ce bine ar fi ca în fiecare duminică să fie aceeași sărbătoare, cu toate că biserica la fiecare duminică sărbătorește învierea. Duminica în bisericile creștine se sărbătorește învierea. Dar odată pe an ne aducem aminte de evenimentul mare al învierii. Ce bine ar fi ca toți să fim o dovadă a învierii Domnului Iisus Hristos. Să umblăm ca niște oameni vii. Să dovedim că Hristos trăiește prin noi, prin ceea ce vorbim noi, prin ceea ce trăim noi, prin ceea ce lucrăm noi. Spune Sfântul Ioan Gură de Aur, dacă Hristos a înviat, de ce trăim ca și cum El ar fi mort? Și cum vine asta? Ca și cum El nu te-ar auzi ce vorbești. Ca și cum El nu te-ar vedea ceea ce făptuiești. Dacă El este viu, să dăm dovadă că trăiește în viața noastră. Dacă Hristos a pătruns în viețile noastre. Dacă Evanghelia Lui, cuvântul Lui care este viață veșnică, cuvântul Lui Dumnezeu este viață. Dacă primim cuvântul Lui Dumnezeu, primim pârga învierii, puterea învierii. Dacă primim acest adevăr dumnezeiesc al învierii Domnului Iisus Hristos, vom primi și noi această putere să înviem din propriile noastre morminte. Închei cu un gând. Cu 6 zile înainte de patima sa, Domnul Iisus a făcut ultima mare minune. L-a înviat pe Lazar cel mort de 4 zile. Și spune cuvântul din Evanghelia Sfântului Ioan că s-a dus la mormânt Mântuitorul și acolo a strigat așa: Lazare, vino afară! Și a spus: dați piatra la o parte. Pentru Domnul Iisus Hristos nu era nicio problemă să poruncească și pietre ei însă să se dea la o parte singură. Dar Mântuitorul a spus așa: voi a spus piatra, voi dați-o la o parte. În viața noastră avem fiecare piatra noastră, lespedea noastră, păcatul nostru. Domnul vine până la ușa inimii noastre și spune: dați piatra la o parte, ieșiți din morminte, ieșiți din păcat, veniți la lumină, purtăm în mâini lumină. Doar un simbol al luminii, că dacă bate un vânt se stinge imediat aceste lumânări. Ele sunt simbol al învierii Domnului Iisus Hristos. Să primim lumina, să ieșim din mormântul păcatului, să primim cuvântul lui Dumnezeu în noaptea aceasta, care așa ne va spune la Sfânta Liturghie, despre lumină, că lumina adevărată n-a cuprins-o întunericul. Lumina cea adevărată, care nu este nimeni altul decât Domnul nostru Iisus Hristos. Mulțumim lui Dumnezeu că și anul acesta am putut împreună să sărbătorim această măreață sărbătoare. Rugăm pe Domnul să reverse peste fiecare dintre noi lumină, putere, credință, nădejde și să avem parte de cealaltă mare zi a învierii. Și așa cum spunem în taina Sfintei Liturghii, când terminăm Sfânta Liturghie în altar, preoții slujitori, dă-ne nouă să ne împărtășim cu Tine mai cu adevărat în ziua cea neînserată a împărăției Tale. Amin. Hristos a înviat!